puțin surprinși scufundările. De asemenea, pe lângă cățăratul propriu-zis și pe stâncă și pe orice fel de structură, Stanislav are o mare pasiune pentru gătit. Iată-l pe Stanislav acum într-o poziție superbă de Ianiro. Aceasta este poziția care îi obligă pe concurenți să o execute acolo pentru a ajunge la acea priză inversă care a creat probleme. Da. Domzov a căzut, dar avea asigurarea, avea pieletul încă prins de priza de mai jos și a rămas acolo într-o mână extraordinar susținerea cățărătorului.